Ciao dragilor, sunt Oana de la Savuri Urbane și astăzi vă arăt cum să faceți cea mai faină friptură de porc. Friptură din ceafă de porc la cuptor, bucată întreagă de 2 kg 200, 2 kg jumate, ca să obțineți această nebunie care se poate mânca doar cu furculița. Uite ce culoare rozalie are. Uite, vă vine să credeți că o stat carnea asta 4 ore la cuptor? Haideți să vedem cum se face. Pentru friptura de porc, de ceafă de porc la cuptor, din bucată mare, avem nevoie de o bucată de ceafă de cel puțin 2 kg, asta are 2 kg 200, poate fi de 2 500, fără os. Ceafa are grăsime, după cum se vede, asta nu are prea multă. Și atunci, condimentele din familia noastră, adică ardelenești, sunt sare, piper, chimen, nu chimion, deci nu ăla oriental, chimen și boia, păprică. Asta e păprică de Dorobanți, de județul Arad. Și un pic de ulei. Puteți pune și un pic de usturoi granulat. Nu i-aș pune acum usturoi proaspăt. De ce? Pentru că vom marina carnea, practic o condimentăm, o să o învelim în plastic și o dăm la frigider 3 zile. Înseamnă 72 de ore. Urmând să o gătim, de-abia atunci să o băgăm la cuptor. Hai să vedem cum facem. Primul lucru, sare. Uitați-vă cât e de mare. La asta îi trebuie multă sare. Deci nu ne zgârcim, pentru că trebuie să pătrundă până în profunzime. Așa că o sărăm foarte bine pe toate părțile. Așa, și la capete. Întorc și așa pe laterală. Și dincoace la fel. Deci nu ne zgârcim cu sarea. Bine de tot. O și tăvălesc ca să ia toată sarea de pe scândură. Și acum, ca să adere celelalte condimente, o să torn foarte puțin ulei. Ulei de floarea soarelui, poate fi și de măsline. Și o masez bine pe toate părțile cu ulei. Și altfel o să stea pe bucata de carne chimenul, piperul și tot ce mai punem. Așa, bine de tot. După ce am uns-o bine cu ulei, venim cu piper proaspăt măcinat. Poate fi mozaic sau numai negru și nu ne zgârcim. Bine de tot pe toate fețele. Acum o să vă arăt pe o față cum pun toate condimentele și pe urmă întorc și reiau aceeași succesiune și la capete. Deci asta e friptură piperată bine. Și acum chimenul mult. La Viena friptura asta se numește Kümmelbraten. Se friptură cu chimen și exact asta e ceafă de porc la cuptor cu chimen. Chimenul e un foarte bun digestiv. Pe lângă arome deosebite, el ne ajută să digerăm cărnurile mai grase. Și încheiem cu paprika de ardei roșu, da? Boiaua dulce. Puteți să vă jucați, puneți un pic de boia iute, un pic de boia afumată, de acolo deja mergeți în zona americană de barbecue, nu mai e Imperiul Austro-Ungar. Așa trebuie să arate pe toate părțile. Și acum, așa o să o fac peste tot. Și acum luăm frumos folie, dacă nu aveți folie așa lată, o faceți din două înădite. Acum luăm bucătoaia și o punem aici, cu tot ce-i pe tocător, care la Arad se numește și la Cluj cârpător sau lopitău. Mă spăl pe mâini ca să vin să o învelesc, să nu mânjesc pe exterior. Și acum o învelim foarte bine, așa, așa și așa. Și dacă e cazul, mai punem încă într-o pungă și o dăm la frigider 3 zile. Trebuie să ținem cont de ora la care dorim să fie gata friptura, pentru că această friptură de ceafă de porc la cuptor, bucată întreagă, va avea nevoie de vreo 3 ore jumate de cocere, plus 2 ore în avans trebuie să o scoatem de la rece. Niciodată nu coacem cărnuri reci. Și aia înseamnă că trebuie să punem în 5-6 ore în urmă
ca să putem avea friptura dacă vrem la ora 6 seara sau mâncăm la ora 1, scoatem din frigider. O lăsăm să se marineze. Să vedem ce ne face ceafa de porc. A rostat 3 zile la frigider. Am pus-o și într-o folie ca să nu-mi curgă de aici zeama. Uite cât e de faină. O nebunie va fi. Și acum o desfac. Am pus cuptorul la preîncins la 200 de grade, dar nu vom coace friptura la 200 de grade pe toată durata ei. Am pregătit aici și cartofi, cam 1,5 kg, din soiurile pentru copt sunt cei mai buni, pe ăștia mai târziu îi punem în tavă. Și atunci, tavă de friptură ne trebuie, adică o tavă adâncă, bine ar fi să fie echipată și cu grilaj. Și acum luăm tava și punem bucata de ceafă în ea, fără folie, fără nimic. Uite așa. Aruncăm ambalajul, nu ne mai trebuie. Am pus ceafa în tavă, pe grilaj. Dacă nu aveți, folosiți tavă normală, poate fi și de teflon. Să încapă și să aveți loc totuși și de cartofi în jur. Carnea se va mai strânge, aia e clar. Aici am cam mai mult de 500 de ml de apă caldă. O să torn în tavă și grație grilajului, apa asta nu mi-ajunge chiar până la carne. Poate un pic o udă în partea de jos. Nu turnăm pe carne, că nu vrem să o spălăm de condimente. În jurul ei, cam jumătate de litru, aia înseamnă echivalentul a 2 pahare mari, 2 căni. Așa, de nu pun chiar tot. Și acum folie de aluminiu. Hai să văd dacă merge, cred că așa, să o calculez. Nu fac risipă. Nu vă speriați, folia de aluminiu, în primul rând că în cazul ăsta nici măcar nu intră în contact cu carnea, că putem pune așa frumos cu boltă. Și dacă ar intra, n-ar avea fix nimic, astea sunt mituri. Dacă ar fi toxică, nu s-ar folosi în bucătăriile din toată lumea, inclusiv în cele cu stele Michelin, la restaurante. Am închis-o bine și acum mergem la cuptor. Începem 200 de grade, 30 de minute. Ne punem timer, reducem temperatura la 170 și o lăsăm în pace o oră jumate, deci încă 90 de minute. Avem timp până atunci să curățăm cartofi și așa mai departe. Da? No, la cuptor cu ea. O verificăm după o oră. Da? Deci după prima oră ne mai uităm, dacă trebuie mai completăm lichid, adică apă. Ne apucăm și de cartofii pentru garnitură, dar asta așa mai, când știm că mai avem jumătate de oră până să-i punem în tavă, adică după primele 2 ore de coacere ale fripturii, pentru că jumătate de oră stă la 200 de grade și o oră jumate la 170, de-abia după aia vine rândul cartofilor. Pe putem curăța, îi punem în apă rece, îi mai pigulim pe unde e cazul, uite aici, și vom condimenta înainte de a-i pune în tavă. O să vă arăt eu când. Ei pot sta așa în apă rece câteva și 2-3 ore, nu nimic. Da, i-am curățat, acum le dau o clătire și pe urmă îi pun tot în apă rece și o să-i tai în două, ca să vedeți cum îi las. Și acum, pentru că și cartofii vor avea timp lung de gătire și de coacere și o să fie senzațional, îi tăiem numai în două, uite așa. Momentan îi las în apă să stea și cu jumătate de oră înainte de a veni momentul să-i punem la cuptor în tavă lângă friptură, atunci îi clătim de apă și o să vă arăt eu cum îi condimentăm. Ei să-și tragă și din zaftul. Zaftul e sosul fripturii, așa se zice în Ardeal și la Viena și în Ungaria, zaft. Își trag ei și din zaft, dar le mai trebuie totuși extra un pic de sare și vedem noi ce mai punem pe ei. Îi lăsăm în pace. Ne apropiem de momentul în care vom pune cartofii lângă ceafa de porc la cuptor. Eu am ținut în apă până acum i-am scurs foarte bine și acum mai condimentez cu sare. Să nu uităm că sunt destul de mulți cartofi. Așa. Chimen, asta e opțiunea noastră, că nouă ne plac foarte mult, se potrivesc și chimenul e un bun digestiv. Puneam așa deasupra. Boia, ca să aibă și culoare faină.
și cam o lingură și jumătate de ulei. Și chestia asta aici o amestec bine de tot, ca să fie bine cuprinși cartofii de toate condimentele, să aibă și paprică, să aibă și himen pe ei, și sare și tot ce trebuie. Și las un pic acum să stea și așa în 20 de minute și se punem în tavă pe lângă carne. Așa ce fain. Să curățăm bine de pe mâini, să meargă acolo. Na, ca și pont, aveți grijă că aici e abur. Niciodată nu deschidem colțurile de aici. Vreau să zic că vă iese aburul direct pe antebraț. Colțurile din spate, uite așa, și dăm drumul la abur încolo, da? Deci nu aici spre noi. Uai, ce faine! Și uite cât lichid mai are, nu trebuie să completez încă. Minunată! Mai are de stat. Și acum îi pun cartofii de jur împrejur. Deci fierbinte treaba, abur mult. Perfect. Și ce am aici a rămas în bol pot să pun peste friptură, că doar e ulei cu condimente. Punem și pe cartofi. Și acum mai pun un pic de apă, cu grijă între cartofi, nu să spăl cartofii sau friptura de condiment. Cam un pahar. Așa. Pun înapoi folia și acum pun și merge înapoi la cuptor. De acum eu i-aș da clar o oră jumate cu tot cu cartofi, tot la 170 și pe urmă ultimele 30 de minute, ultima jumătate de oră îi dăm jos folia și o rumenim la 220 de grade, da? Mai avem până atunci o oră cel puțin, poate chiar o oră jumate. O să vă zic. Încă o dată ține minte, de aici deschidem. No, așa da. Până acum 3 ore a stat friptura în cuptor, din care jumătate de oră la 200 de grade, 2 ore jumate la 170. Încă are zeamă, foarte fain, dar acum mergem la rumenit, că vrem să mâncăm friptură, nu fiertură. Așa că, exact cum e, dar fără folie, o bag înapoi în cuptor, măresc temperatura la 200-220 de grade și cam jumătate de oră bună va trebui să stea, dar cu ochii pe ea. Din când în când înclinăm tava, uite aici și luăm din zaft și stropim friptura cu el. Uite ce fain e. Dar asta o vom face cam la un sfert de oră cel puțin. De 2 ori să fie în timpul ăsta de jumătate de oră cât merge la rumenit. Revenim. În ultima tură am mai întors-o totuși. Uite aici ce crustă are. No, acum facem așa. Înclinăm un pic tava. Luăm niște zaft. Uai cum sfârâie. O nebunie. Dau cu un pic de zaft pe ea. Acum trebuie să așteptăm cel puțin 15 minute, dacă nu 20, să se relaxeze. Și nu oricum. Rupem un pic de folie de aluminiu și o acoperim lejer cu ea. Aia înseamnă așa. Cărnurile fripte au nevoie de acest răgaz. Da? Deci o punem așa deasupra cu aer. Să aibă loc în jur, să respire. Răgaz de relaxare pentru ca sucurile interne să se redistribuie, fibrele musculare să se relaxeze. Revenim peste vreo 20 de minute. Da, așa da. Carnea a stat, s-a odihnit, pregătit cuțit. Acum să o scoatem cu grijă și să tăiem din ea. Și pe urmă punem și cartofii și aranjăm totul pe platou. Face tac-tac. Dar am impresia că mi se va împrăștia, că e atât de fragedă. Uite cât e de roz după 4 ore de gătit.
Asta dacă o ating cu furculiță, o să vă arăt acum. Uite aici cum se desface. Roz. Ați mai văzut așa friptură? Uite. Uite aici. Friptură de ceafă, bucată mare. Uite aici cât e de suculentă, cum iese din ea zama. Deci este o nebunie. Asta înseamnă marinatul, asta înseamnă coacerea lentă, răbdare, niște rezultate fabuloase pe care nu le obțineți cu ceafa tăiată felii pusă în tavă. Este niște uscături. Uite aici, asta e friptura. Aranjăm, uite așa, câteva felii pe platou. Dar lăsăm și bucata mare să vadă cât e de faină. Uite aici, cartofii care s-au copt împreună cu friptura. Testare și partea așa mai arsă un pic. Asta nu ne place foarte mult. De cum arată. Și să vă arăt și cartoful cum e în interior. Superb. Uite aici. Dați, m-a costat 2 ore la cuptor. Și ăștia sunt cartofi speciali pentru copt. Dacă luați din aia pentru piure, s-ar putea să aveți surpriză să vi se dezintegreze. Zaftul ăsta fain din tavă îl putem filtra și îl punem într-o sosieră. Și bineînțeles că vom și stropi din abundență friptura cu el, măcar fragmente de carne și chimen și nu, acum chimenul nu e rău, dar mai frumos e să-l duci strecurat la masă. Da, am aranjat câteva felii pe platou și acum mai dăm cu un pic de zaft, care așa se numește la noi, și pe cartofi. Dar păstrăm să-și pună oamenii și în farfurie dacă vor, mai ales pe cartofi, când îi zdrobesc în farfurie și își pun zaft din ăsta fain. Dragilor, ați văzut cât de ușor se face și cu efort minim o friptură demnă de masa de Crăciun și nu numai. Asta e o friptură pe care noi o facem în mod curent. Din ceafă de porc, bucată mare, 2 kg 200, 2 kg jumate, 4 ore la cuptor. Nu faci nimic în timpul ăsta. Deci gospodina nu își ocupă timpul cu gătitul. Poate să facă orice altceva. Rezultatele sunt ceva de vis. Uitați aici. Carne, rozalie, fragedă, suculentă, extra gustoasă. Și ceva nebunie. Marinarea aia de 3 zile face minuni, la fel ca și coacerea lentă. Dacă v-a plăcut rețeta noastră, dați-ne un like, abonați-vă la canalul nostru, distribuiți postările noastre și așteptăm cu mare drag să ne revedem și data viitoare. Ciao!